Așa. Iconița asta e să ascunde și o găsești aici. Asta-i. Unit înapoi. Și ca să cauți trac stopurile, apeși aici, apeși pe rută, activ rută și îți dă trac stopurile pe rută. E că au apărut. Și te uiți. La câte mile? 173. Labs, Pilot, Pietro. 235 până la ultimul. Sau apeși aici și ți le ridic pe toate. Până la urmă. 727 avem în Pietru. Așa, ne ducem înapoi. Apăsăm să vedem restările. Să încar și să vedem și restări avem. La 90 de mile avem restare. Să vedem pe rută și restări avem. Tot așa, pe ruta activă. Au apărut. Tot așa, le dai. Așa, te uiți. Iar avem 700 și ceva. $306. Track parking. Marston restare. Și tot așa mai departe, până la fine de rută. Ieși înapoi. Dacă stai pe loc și vrei să găsești în jurul tău ceva, pui mapa. Aici nu-i nimic. E apăsat. Te-ai uitat. Așa. Unde eu mă aflu? În jur. De unde afli ce trag stopuri sunt. Și ea reactă la 19 mile, la 21 de mile, la 40, la 50, în jur. Să alegi un track stop care e mai aproape dacă vrei să te duci la o companie undeva să stai în jurul tău să vezi. Ia că avem Laos și al mai aproape la 19 mile, Pilot la 19 mile. Informația o găsești aici, mai corectă. 24 de minute, distanța 21 de mile, acolo nu corespunde cu așa de acolo. Te uiți pe mapă unde. Aha. 20, te sectează cu 49 US. Și așa le găsești. Recente.
recente, parcarea.